La 50 de ani, să te apuci să pictezi, pare să ceară un curaj pe care nu-l mai ai. La 60 de ani să te apuci de artă pare și mai dificil, iar dacă nu ai creat nimic până la 70 de ani, înseamnă că pur și simplu e prea târziu. Dacă ai trecut de jumătatea vieții și ai gândit vreodată așa, în timp ce inima ți se strângea când dădeai peste expoziția pictorului care expunea pentru prima dată la pensie, sau când citeai despre femeia care publica prima carte de poezie cu copiii și nepoții prezenți la debut, rămâi cu mine. Pentru că vreau să-ți spun de ce astfel de stări nu sunt neapărat invidie, ci mai degrabă o aducere aminte că și tu ai avut visul ăsta cândva. Ai fi putut să creezi ceva. Mintea ta mai poate fi creativă după 50 de ani? Sau asta e doar pentru artiști? Poate te gândești că la artiști talentul este evident, iar tu nici nu mai știi dacă ai vreo abilitate artistică, chiar dacă te bucuri de ceea ce creează alții. Poate analizezi și observi că ei au avut timp și alte condiții pe care tu pur și simplu nu le ai. Dar diferența dintre tine și cei care își activează mintea creativă este și de altă natură. Ei și-au dat voie să fie creativi. Nu sunt neapărat mai talentați decât tine. Și mai vreau să spun ceva care o să te mire. Creativitatea, după mijlocul vieții, nu este un moft. Ea devine o nevoie și îți voi explica de ce. Psihologia existențială ne învață așa. Actul creativ este năzuința spre nemurire, pentru că noi, ca ființe conștiente, știm că murim. Avem chiar și un cuvânt pentru final, îi spunem moarte. Și din rebeliunea împotriva acestui final se naște actul creativ. Asta spune psihologul Rollo May, el însuși pictor, că intensitatea creativă nu scade cu vârsta. Și chiar dacă ți este greu să crezi asta acum, creativitatea noastră crește pe măsură ce înaintăm în vârstă. Astăzi vei descoperi două transformări creative dramatice, care au început exact când majoritatea oamenilor ar fi spus că e prea târziu. Una la 50 de ani, alta la 72. Primul artist despre care voi vorbi descoperă culoarea după o viață întreagă de desene exclusiv în negru, iar celălalt inventează un limbaj artistic complet nou atunci când corpul nu îi mai permite să țină penelul în mână. Vorbim astăzi despre creativitatea care vine nu în ciuda vârstei, ci tocmai datorită ei. Ești la A trăi ca și cum ai ști, un podcast care pune alături psihologia de artă, literatură și poezie, pentru a te ajuta să te înțelegi mai bine, mai ales în a doua jumătate a vieții. Dacă ești pentru prima oară aici, bun venit! Sper să rămâi. Iar dacă ești dintre cei pe care deja îi consideri prieteni, poate-ți amintești că am vorbit despre Rollo May, părintele psihologiei existențiale, de mai multe ori până acum în podcasturi, dar nu ți-am spus niciodată traiectul lui. Și abia astăzi mi se pare esențial să înțelegi cum s-a format și cum a ajuns să scrie The Courage to Create, curajul de a crea, cartea care stă la baza acestui episod. M-am gândit să fac asta pentru că viața lui demonstrează exact ce ne învață și în carte. Deci, cum ajunge un psiholog să considere că actul creativ este esențial pentru sănătatea noastră mentală și pentru autoactualizare? Iată cum. La 21 de ani, May fusese exmatriculat de la universitate pentru activism politic. Provenea dintr-o familie dificilă, cu părinți divorțați, cu o soră cu schizofrenie, pe care trebuia mereu să o protejeze și el nu avea absolut nicio certitudine despre cum va arăta viitorul lui. Nu știa încotro să o ia, mai ales după exmatriculare. Așa că a acceptat un post de profesor de limba engleză într-un colegiu american din Salonic, din Grecia, fugind cât mai departe de Ohio. Alesese Grecia nu întâmplător, ci pentru că se simțea atras de cultura grecilor antici. Povestea asta se întâmplă prin 1930.
Imaginează-ți Grecia anilor 30, unde un tânăr de 20 de ani se află singur într-o țară străină unde le predă adolescenților, începători în limba engleză. May a început să se transforme într-un mod pe care nici el nu-l anticipa. Verile și vacanțele și le petrecea călătorind prin Europa cu un grup de artiști, un grup itinerant, pictând peisaje rurale alături de ei, desenând portrete, uneori participând la seminarii de psihologie. De exemplu, la Viena a fost invitat împreună cu tovarășii lui de călătorie de către Alfred Adler. S-a împrietenit cu diversi artiști care îi deschideau ferestre către lumi necunoscute. Însă, în esență, Rolomei în Europa era singur, iar singurătatea aceea profundă din Grecia, de care vorbea mai târziu cu o nostalgie interesantă, ca despre un loc unde a învățat să se vadă pe sine însuși, i-a permis să observe lucruri pe care tumultul din America le acoperise complet. S-a născut astfel în el o atracție către spiritualitate și când s-a întors acasă, s-a apucat să studieze teologia, convins că răspunsurile pe care le căuta se aflau în spiritualitate, nu în știință. Așa a devenit pastor la o biserică din New Jersey și timp de 2 ani a ascultat durerea oamenilor. A încercat să-i vindece, îndreptându-i către rugăciune și credință, până când a realizat ceva care i-a schimbat complet drumul. Problemele pe care le auzea în biserică nu erau religioase, nu erau teologice în esența lor, erau psihologice. Erau despre anxietate, despre singurătate, despre teama de moarte. Iar teologia, a gândit el, nu îi dădea instrumente să le atingă cu adevărat. La 31 de ani a renunțat la preoție și a început să studieze psihologia de la zero, la Universitatea Columbia, pornind dintr-un loc pe care mulți l-ar fi considerat prea târziu pentru o astfel de schimbare radicală. Și în timp ce studia psihologia, în al 2-lea an de doctorat, i s-a întâmplat ceva care i-a transformat complet gândirea și care a stimulat formularea temei centrale a întregii sale cariere. A fost diagnosticat cu tuberculoză, boală care ucidea mai mulți oameni decât oricare alta în epoca aceea. Iar studiile lui s-au oprit brusc. A petrecut 18 luni în sanatoriu, în munți, singur cu amenințarea morții în salon. Sigur, nu cu moartea abstractă despre care citise la teologie, ci moartea concretă, care îl speria la fiecare tuse, care îi reamintea în fiecare dimineață că timpul său ar putea să se termine curând, că e posibil să nu mai fie prea multe dimineți. Doctorii spuseseră că are șanse egale să supraviețuiască sau să moară, așa că tot ce putea face era să stea în pat, să citească și să aștepte radiografia lunară ca să îi spună dacă acea cavitate din plămân crește sau scade. În acele 18 luni cât a stat acolo, May l-a citit pe filosoful Kierkegaard cu obstinație, dar nu numai pe el. A scris despre anxietate, a gândit despre ce înseamnă să știi că vei muri și totuși să alegi să trăiești cu intensitate în loc să te paralizeze frica. Acolo, în patul din sanatoriu, a scris cartea care avea să devină fundamentală pentru psihologia existențială, The Meaning of Anxiety, o carte despre care v-am povestit de mai multe ori și în care May demonstrează de ce consideră el că anxietatea nu e o boală de tratat, cum se credea de către psihiatrii din epocă, ci că este o forță pe care ai responsabilitatea să o canalizezi către creștere sau autoactualizare. Din fericire, Rollo a supraviețuit tuberculozei și a reluat studiile întrerupte și a terminat doctoratul în psihologie la 40 de ani, devenind psiholog la o vârstă la care mulți consideră că formarea profesională s-a încheiat de mult. La 66 de ani a scris The Courage to Create, cartea în care spune că procesul pe care îl numim creativitate este o năzuință spre nemurire și că din rebeliunea împotriva morții se naște actul creativ. Că cele mai intense momente de creativitate vin exact
când conștientizarea morții devine acută. Când Rolomei explică la această vârstă matură despre creativitate ca rebeliune împotriva morții, el nu face teorie dintr-un fotoliu academic confortabil, ci într-un fel își povestește propria viață, își extrage principiile pe care le-a descoperit din propriile transformări și din propriile experiențe, din confruntarea lui cu finitudinea. Ceea ce face May diferit de majoritatea teoreticienilor creativității este că preferă să nu scrie despre teme clasice ale psihologiei legate de acest subiect, de exemplu despre talent, despre abilități, despre capacități, despre flexibilitate mentală, despre gândire laterală sau despre cum să devii mai inovativ. El prezintă creativitatea ca pe formă de curaj, curajul de a te confrunta cu anxietatea existențială și de a o transforma în formă, în simbol, în artă, care dă sens haosului. Pentru că actul creativ te pune față în față cu neantul. Desigur, când vorbesc despre curaj, s-ar putea să-ți se pară că mă refer la ceva bombastic, că sunt doar niște cuvinte potrivite care sună frumos. Cum adică curajul de a crea. Hai să le luăm pe rând și vei descoperi că ele au un sens profund. Ai reținut deja că May aduce în psihologie abordarea existențială și adoptă perspectiva filosofilor existențialiști care spun așa: curajul nu este absența disperării, ci mai degrabă capacitatea de a merge înainte în ciuda disperării. Adică poți fi îngrozit și să acționezi oricum. Da? Acesta este curajul. Și Rollo May distinge 4 forme prin care curajul se manifestă în viața umană. Curajul fizic, cel moral, cel social și la final curajul creativ. Hai să le parcurgem rapid pe fiecare în parte. Prima formă este curajul fizic. Soldatul care merge în luptă știind că poate muri. Sau persoana care intră într-o casă în flăcări ca să salveze un copil. Cel care, în general, își riscă corpul pentru altcineva. Când incendiul a început la Colectiv în București în octombrie 2015, unii au fugit afară, dar câțiva s-au întors înăuntru să tragă oamenii inconștienți prin foc și fum, știind că ar putea să nu mai iasă. Și pentru unii așa a fost. Sau medicii care au plecat în Africa de Vest în 2014 să trateze Ebola și știau că mulți dintre colegii lor muriseră deja de boală. Aceștia demonstrează curajul fizic. Este curajul cel mai vizibil, cel mai ușor de recunoscut, pentru că consecințele sunt imediate și vizibile. A doua formă de curaj este curajul moral, cel care denunță corupția chiar când asta îi distruge cuiva cariera, cel care refuză să colaboreze cu nedreptatea, chiar când toți ceilalți tac, cel care face tot ce poate pentru a îndrepta greșelile din lume, chiar când costul personal este uriaș. Edward Snowden, în 2013, lucra pentru NSA, avea un salariu excelent, avea un apartament în Hawaii, în general avea viitorul garantat. Și totuși a ales să dezvăluie supravegherea în masă a cetățenilor americani, a civililor, știind că va deveni fugar toată viața. Sau în România comunistă, profesoara Doina Cornea a trimis în anii 80 peste 30 de scrisori la Europa Liberă, denunțând regimul Ceaușescu. Și a fost concediată din învățământ, a fost bătută, a fost arestată la domiciliu, dar a continuat să scrie și să denunțe minciuna. A treia formă este curajul social, cel care riscă respingerea pentru a rămâne autentic, cel care refuză să se conformeze presiunilor grupului pentru a fi acceptat. În general, cel care riscă să aleagă singurătatea în loc de falsitate. Mă gândesc aici la Alexei Navalny, care s-a întors în Rusia în ianuarie 2021, deși știa că va fi arestat imediat.
pentru că refuza să trăiască în exil, în siguranță, pretinzând că totul este în regulă acasă. El a ales adevărul public în locul confortului privat și la final a plătit cu viața. Sau cântăreața Sinead O'Connor, o persoană profund credincioasă. A rupt fotografia papei la televiziunea americană în 1992 pentru a denunța abuzurile sexuale împotriva copiilor de către Biserica Catolică, când toată industria muzicală îi spunea să tacă. Consecințele au fost teribile. Cariera ei s-a prăbușit peste noapte, sponsorizările au dispărut. Publicul n-a mai plăcut-o. Însă ea a refuzat să pretindă că totul e în regulă pentru a rămâne acceptată, pentru că a considerat că autenticitatea nu se negociază, nu se dă la schimb cu popularitatea. Este curajul de a fi tu însuți când lumea vrea să te transforme în altcineva, când conformismul aduce siguranță și autenticitatea aduce izolare. Și alături de acestea, May pune a patra formă, curajul creativ. Și aici devine interesant, pentru că May nu spune că această formă de curaj e mai importantă sau mai nobilă decât celelalte. Spune doar că este diferită în esența sa. Iată ce scrie el. În timp ce curajul moral îndreaptă greșelile, curajul creativ descoperă forme noi, simboluri noi, moduri noi de a organiza experiența umană. Și diferența este evidentă. Curajul moral corectează ce este greșit în lume, iar curajul creativ inventează ceva ce nu a existat niciodată. May ne învață ceva tulburător. Fără curaj, dragostea noastră se confundă cu o simplă dependență. Muzica noastră devine doar tehnică, iar istoria devine pură informație. Asta înseamnă că fără curajul de a crea, tot ce facem devine mecanic, gol de sens profund, repetare fără viață. Poți avea toate abilitățile tehnice din lume, poți cânta perfect la pian fiecare notă dintr-o sonată sau poți reproduce orice pictură clasică, dar dacă nu ai curajul să creezi ceva nou, ceva al tău, ceva care vine din confruntarea ta personală cu existența, rămâi doar un executor tehnic, nu un creator. Și aici intervine legătura directă cu vârsta și cu tema noastră de astăzi. Rolomei observă că bucuria, joy, nu happiness, joy, este emoția care însoțește conștiința intensificată, capacitatea crescută de a simți și de a trăi, de a fi. Conștiința intensificată vine odată cu vârsta, pentru că la 20 de ani nu înțelegi cu adevărat că vei muri. Moartea rămâne ceva abstract, îndepărtat și ireal, dar la 60 de ani moartea nu mai este abstractă, devine mult mai apropiată și simți că este de neevitat. Ori această conștientizare acută a finitudinii ar trebui teoretic să paralizeze. Dacă știi că nu mai ai mult timp, de ce ai mai încerca ceva nou? Dar May observă paradoxul. Exact această conștientizare eliberează curajul creativ, pentru că acum știi exact că mai ai puțin timp și ai nevoie să descoperi ce anume vrei să spui înainte să se termine. Creativitatea devine astfel, în mod logic și necesar, o formă de rebeliune împotriva dispariției. Evident că nu poți opri moartea, dar poți crea ceva care să rămână după tine. O formă, un simbol, o expresie care să transmită faptul că am fost aici, am simțit asta, am înțeles ceva despre existență și vreau să las o urmă, un semn. Asta face curajul creativ diferit de toate celelalte forme de curaj, pentru că nu răspunde la o amenințare externă, ci vine din interior, din urgența existențială de a transforma experiența în formă, înainte de a fi prea târziu.
Iată baza necesară pentru cele două psihobiografii pe care îți propun să le explorăm astăzi și care cred că vor reprezenta bune exemple pentru a înțelege curajul de a crea. Încep cu artistul mai puțin cunoscut, Odilon Redon. Și din povestea lui aflăm cum și o persoană cu talent de necontestat poate să evolueze în creativitate după o criză existențială. Vreau să îți împărtășesc de ce Redon se transformă practic în alt artist la 50 de ani, dovedind exact teoria lui May despre creativitate ca rebeliune împotriva morții. Odilon Redon se naște în 1840, la Bordeaux, într-o familie prosperă, care își făcuse averea din comerțul cu sclavi în Louisiana, în anii 1830. Mama sa era creolă franceză, dar când observă că micuțul Odilon suferea de epilepsie și că avea o sănătate fragilă, ajunge la concluzia că e prea slab pentru a-l crește la oraș și îl încredințează doicii sale, care îl ia undeva la țară. De la 4 ani, copilul crește izolat de părinți, înconjurat de peisajul aspru din sudul Franței, cu vii întinse, cu cer albastru, luminos, cu aerul mediteranean alternând cu umbrele lungi ale crepusculului. La desen se dovedește că are o înclinație precoce și chiar de la vârsta de 6 ani, în mod spontan, puștiul ia cărbune și hârtie, pentru că asta avea la îndemână, și începe să copieze natura, casele, copacii din jur. Însă are un temperament melancolic, cumva întreținut și de suferința cauzată de epilepsie și de faptul că nu avea părinții alături. Și se simte mereu atras de umbră, de întuneric, și aceste teme își vor găsi expresie vizuală permanent în lucrările lui. Când crește, deși îi observă talentul la desen, tatăl său îl forțează spre arhitectură. Nu-l lasă să aleagă artele. Însă Redon eșuează la examenul de admitere, iar acest eșec devine pentru el o a doua șansă, o eliberare. Tânărul Odilon mai are parte de un moment care îi va schimba viața. Îl întâlnește pe botanistul Armand Claveau, care conducea un cerc intelectual din Bordeaux, reunind artiști, naturaliști și tot felul de gânditori. Imaginează-te că ești Odilon, ai 20 de ani și intri pentru prima dată în laboratorul botanistului Claveau. Pe mese sunt microscoape, borcane cu plante conservate în alcool, schelete de animale mici, tot felul de cărți deschise peste tot. Claveau, mentorul, te privește și îți spune: vino aici, și te invită să te apleci peste microscop. Fixezi ochiul pe lentilă și ceea ce vezi te șochează. O celulă vegetală mărită de 100 de ori arată ca o lume în sine, cu structuri geometrice perfecte pe care ochiul liber nu le vede niciodată. Și Claveau îi spune: asta este realitatea. Natura ascunde forme invizibile, iar rolul artistului este același cu al botanistului, să aducă la suprafață ce se ascunde sub aparențe. Apoi îți pune în mână o carte care tocmai șochează Europa, Originea speciilor, de Charles Darwin, publicată cu doar câțiva ani înainte. Și Claveau îți explică: omul nu a fost creat așa cum este acum, ci vine dintr-o serie de transformări care durează de milioane de ani. Specia umană e doar un punct într-o evoluție continuă. Formele vii se metamorfozează unele în altele. Granița dintre animal și om e mult mai fragilă decât credeai. Pentru tine, crescut într-o lume în care totul părea fixat de Dumnezeu, ideea asta e tulburătoare și fascinantă în același timp. Dacă formele vii nu sunt fixe, atunci nici arta nu trebuie să reproducă doar ce vezi, ci poate să vizualizeze transformările,
metamorfozele, formele intermediare pe care evoluția le-a lăsat în urmă. Claveau continuă și îți citește din Baudelaire. Natura e un templu unde stâlpii vii lasă să scape uneori cuvinte confuze. Și îți explică că poeții simboliști caută exact ceea ce caută și botanica, adevărul ascuns sub suprafața lucrurilor, lumea invizibilă care pulsează sub cea vizibilă. Și apoi îți dă să citești Edgar Allan Poe, tradus în franceză, Corbul, masca morții roșii, povești în care granița dintre vis și realitate, dintre viu și mort, dispare complet. Și realizezi ceva fundamental. Știința lui Darwin, fantasticul lui Edgar Allan Poe, nu sunt opuse, ci vorbesc despre același lucru. Lumea nu e ceea ce pare a fi. Sub suprafața ordinii se ascunde haos. Totul este metamorfoză, transformare continuă. Ei, această combinație explozivă dintre știință riguroasă și imaginație debordantă devine semnătura lui artistică. În desenele sale în negru vor apărea ochi uriași plutind în vid ca niște planete vii, păianjeni cu chip uman care zâmbesc, tot felul de creaturi hibride care par surprinse la mijlocul unei metamorfoze darwiniene, în faze neterminate, jumătate om, jumătate plantă, jumătate insectă. Redon pictează ceea ce Claveau i-a arătat la microscop. Celule uriașe, transformate în creaturi fantastice, organisme care par să aparțină unei lumi invizibile, pe care doar el a văzut-o. Denumește litografiile cu titluri care vin în spiritul lui Edgar Allan Poe. L'œil comme un ballon bizarre se dirige vers l'infini. Ochiul, ca un balon straniu, se îndreaptă spre infinit. O litografie unde un ochi uriaș plutește ca un balon cu aer cald, transportând în coș un cap decapitat conștient. Sau o altă lucrare. Un masque sonne le glas funèbre. O mască sună clopotul morții, unde o mască, detașată de orice craniu, sună clopotul bisericii cu mâna sa scheletică. Sau floarea mlaștinii, un cap trist și uman care pare un vis, ieșit exact din inconștient. Pentru că, exact cum a învățat de la mentorul său, știința și fantasticul sunt două căi către același adevăr ascuns. Realitatea nu este ceea ce ochiul vede, ci ceea ce imaginația descoperă sub suprafață. Redon rămâne necunoscut până în 1884, când Karl Huysmans publică romanul Arebur, un roman care șochează Parisul pentru că acolo apare un personaj neliniștitor. Des Esseintes, un aristocrat decadent care se retrage din lume în conacul său de la periferia orașului și își construiește o colecție bizară de artă, ca să reflecte cumva haosul interior al minții sale. Și Des Esseintes colecționează obsesiv desenele lui Redon în cărbune, pentru că ele sunt singurele opere de artă care nu îi arată realitatea exterioară pe care o disprețuiește, ci îi reflectă exact haosul și neliniștea pe care le simtă în interior. Iată un citat faimos din roman. Des Esseintes se oprinde lung în fața acelor planșe ale lui Redon. Acolo apăreau capete plutind în spațiu, ochi uriași deschizându-se ca niște flori sinistre, figuri umane germinând din tulpini sau dizolvându-se în umbre. Aceste viziuni, în același timp delicate și tulburătoare, păreau născute din febra visului. Ele nu reprezentau lumea reală, ci lumea interioară a spiritului, acea regiune misterioasă unde gândurile se transformă în forme și unde imaginația creează monștri subtili. În aceste litografii nu exista nimic din banalitatea naturii vizibile. Ele evocau mai degrabă spectrele care se ridică din adâncul sufletului.
Redon devenea astfel un poet al imaginilor obscure, un artist capabil să traducă neliniștea nervoasă a unei epoci obosite de realitate și însetate de vis. Romanul devine cult, instantaneu printre intelectualii Parisului, iar Redon devine brusc simbolul sensibilității moderne decadente, artistul care pictează nu ce vede ochiul, ci ce simte sufletul fragmentat al epocii sale. Dar faima aceasta nu îi aduce și siguranță financiară. De altfel, va fi destul de sărac până spre 60 de ani. Și asta totuși nu l-a oprit din a crea. Tot ceea ce crea Redon era rezultatul unui act creativ care îl consuma aproape până la posesie, pentru că picta acea lume invizibilă. Și această alegere l-a costat. În jurnalul său, A soi-même, către mine însumi, el mărturisește cum lucra de fapt. Artistul nu trebuie să copieze natura servil, el trebuie să o transforme prin misterul propriei sale sensibilități. În artă, realitatea vizibilă este doar un punct de plecare. Redon descrie exact conflictul pe care Rollo May îl identifică la orice artist autentic. Tensiunea între a reproduce ceea ce toți văd și a crea ceea ce doar tu simți că există. Și aici vine curajul de a fi diferit. Redon alege să picteze atâția ani, exclusiv în negru, doar cărbune și litografii negre, pentru că, așa cum scrie în jurnalul său, negrul este cea mai esențială dintre toate culorile. Își trage energia și vitalitatea din surse adânci și secrete. Nimic nu-l poate profana. Nu este plăcut ochiului, nu trezește nicio senzualitate. E un agent al spiritului, mult mai mult decât cea mai frumoasă culoare de pe paletă sau prismă. Când Monet și Renoir pictau lumină și grădini însorite care se vindeau imediat, Redon picta în negru lucrări pe care nimeni nu le cumpăra și pe care aproape nimeni nu le înțelegea. Curajul de a crea înseamnă și asta, să rămâi în obscuritate decenii întregi pentru a fi autentic conectat cu viziunea ta interioară. Apoi vine 1886 și o serie de tragedii care ar fi putut distruge orice om. Fiul său, Jean, moare la câteva luni după naștere. Apoi moare mentorul, Armand Claveau. Apoi pierde domeniul unde crescuse. Sănătatea îi este din nou fragilă. Și trece printr-o criză spirituală profundă în următorii 3 ani. Dar în 1889 îi se naște al doilea fiu, Henri. Și de data aceasta copilul trăiește. Este sănătos, devine un copil voinic care plânge și râde în brațele tatălui. Pentru un bărbat care a îngropat un copil și a trăit 2 ani întrebându-se dacă lumea este doar abis, un copil vesel devine dovada concretă că viața poate supraviețui morții. Și exact aici, la 49 de ani, după decenii de negru permanent, începe miracolul transformării creative. Redon adaugă prima tentă de culoare peste un desen în cărbune terminat, un accent de pastel, galben, apoi roz, apoi albastru, culoare care crește din negrul care rămâne la bază. Negrul nu dispare complet, rămâne fundație, dar culoarea explodează peste el, prin el, transformându-l. La 50 de ani scrie: m-am căsătorit cu culoarea de atunci. Am încercat să fac desen cărbune ca înainte, dar a fost imposibil. A fost o rupere definitivă cu cărbunele. Următorii 20 de ani produce flori fantastice care plutesc în spații de vis, figuri mitologice în lumi ireal de intense, compoziții în care nu știi dacă privești realitatea sau o halucinație. Mai ales florile lui Redon sunt unice, pentru că par creaturi care respiră, sclipesc, plutesc în spații unde nu știi dacă privești o realitate sau un vis. Și fiecare petală pare să conțină o scânteie din divin. Uite, de exemplu, pictează ciclopii, un ciclop uriaș cu un singur ochi, care privește de pe munte o nimfă adormită printre flori.
Este același ochi pe care l-a desenat obsedant de atâtea ori, ochi uriași plutind în vid. Dar acum totul s-a schimbat. Ciclopul nu este un monstru care să te terorizeze, ci apare mai degrabă ca o figură melancolică, blândă, care privește cu o tandră tristețe nimfa pe care nu o poate atinge niciodată. Apoteoza acestor transformări vine în Carul lui Apollo, o serie în care Redon însuși explică că este triumful luminii asupra întunericului, bucuria zilei în opoziție cu tristețea nopții și a umbrelor, ca bucuria unei dispoziții mai bune după o angoasă. În 1913, la 73 de ani, la o expoziție legendară din New York, îi se dedică o galerie întreagă, iar Redon devine unul dintre cei mai vânduți artiști ai întregii expoziții, alături de Matisse, Picasso sau Duchamp. Acum, hai să aplicăm lupa lui Rolomei la această renaștere de la negru la culoare. Ar recunoaște psihologul la Redon exact paradoxul pe care îl descrie în The Courage to Create? Felul în care restricția radicală eliberează creativitatea în loc să o înnăbușe? Când Redon își pierde copilul, mentorul, domeniul unde a crescut și chiar sănătatea îi se degradează, când îi se ia totul și conștientizează că viața a trecut în mare parte, el rămâne cu esența? Curajul lui Redon nu este curajul de a picta în culoare. Orice pictor poate picta în culoare. Curajul lui este să accepte că, deși a pierdut atât de multe, viața poate fi și bună și inundată de bucurie. Că exprimând această bucurie, nu se trădează, ci descoperă ceva nou din el, ceva cu care nu era familiarizat. Ieșind din întuneric, se dovedește a fi mai autentic, iar această mișcare interioară se reflectă și în exterior prin trecerea de la negru la culoare. Aici se dovedește promisiunea episodului despre creativitatea care crește cu vârsta. Primii 50 de ani din viață, Redon explorează diverse teme, printre care și moartea ca idee filozofică, prin tablourile lui negre. Dar rămâne o explorare intelectuală, oarecum distantă despre mortalitatea abstractă. Când însă Jean moare în brațele lui, când Clavaux dispare, când sănătatea îi cedează, moartea devine experiență care distruge, arde, îl sufocă. Iată ce notează artistul în jurnalul său. Primul nostru copil, Jean, a murit după câteva luni de viață. L-am ținut în brațe atunci când a plecat. Durerea a fost adâncă și tăcută. În acea clipă am simțit cât de fragile sunt toate lucrurile pe care le iubim. Când Ari supraviețuiește și viața îi oferă o a doua șansă, creativitatea lui explodează spre culoare, cu intensitatea pe care nu o avusese niciodată. Florile acelea pe care le pictează după 60 de ani sunt rebeliune față de ce fusese până atunci, pentru că știe deodată că, deși la un moment dat totul va dispărea, se bucură de prezent. Notează el în jurnal: am iubit umbra și misterul, dar vine o clipă când culoarea cere să se nască. Atunci floarea devine un miracol simplu. Ea apare ca o bucurie a ochiului. Fiecare petală pictată de el este o încercare de a sigila frumusețea vieții trecătoare. May observă că moartea conștientizată elimină amânarea, pretextele, superficialitatea. Trebuie să crezi acum sau niciodată. Și din această urgență se naște creativitatea cea mai puternică. Nu în ciuda vârstei, ci tocmai datorită ei. Asta a fost povestea lui Redon. Creativitate care explodează atunci când conștiința se lărgește. Dar ți-am spus la început că îți voi împărtăși două povești despre curajul de a crea după 50 de ani, pentru că este nevoie de mai mult decât un exemplu ca să înțelegi un principiu.
Dacă ai descoperit și ceva din tine în povestea lui Redon, te rog apasă pe like. Trimite-mi un semn despre felul în care aceste povești de viață pot fi oglinzi și pentru tine. A doua poveste este complet diferită și se referă la un pictor extraordinar de faimos, Matisse. Ce face Henri Matisse când ajunge la 72 de ani și se îmbolnăvește? Se oprește din creat sau doar din pictat? Vreau să-ți arăt cum Matisse inventează un limbaj artistic complet nou, exact atunci când restricțiile fizice devin extreme. Henri Matisse se naște în 1869, în nordul Franței, la graniță cu Belgia. Tatăl său era comerciant de cereale, mama conducea un mic magazin unde vindea materiale pentru pălării și vopsele. Matisse studiase dreptul la Paris și revenise în nordul Franței pentru a lucra ca grefier. La 21 de ani însă suferă o criză de apendicită și fiind spitalizat o vreme, apoi trebuind să stea în recuperare, mama îi aduce o cutie mică de vopsele din magazinul ei, așa ca să se distreze pentru a-i trece mai ușor timpul. Matisse va spune mai târziu: din momentul în care am ținut în mână această cutie, am știut că ea va fi viața mea. Gândește-te la asta. Un tânăr de 21 de ani, cu o carieră stabilă în drept în fața lui, descoperă accidental că singura vocație este pictura. Și o descoperă într-un moment de boală, de retragere din lumea activă. Ca și cum creativitatea nu așteptase decât un mic detur din drumul drept prescris al vieții normale pentru a ieși la suprafață. Henri abandonează dreptul spre disperarea tatălui său. Matisse merge la Paris să studieze artă. Eșuează la examenul de admitere la școala de arte frumoase, dar este acceptat în atelierul lui Gustave Moreau, un profesor foarte neortodox, care îi încurajează pe studenți să-și găsească propriul stil. Mergeți la Louvre, le spune Moreau, dar nu faceți copii exacte. Exprimați ce simțiți despre ceea ce copiați. În 1905, Matisse expune împreună cu un grup de artiști tineri la Salonul de Toamnă. Imaginează-ți sala expoziției la Grand Palais în 1905, pe pereți, picturile lui Matisse și ai prietenilor săi. Femei cu fețe verzi și roz, portrete în care jumătate din față e turcoază, peisaje cu copaci roz electric care par pictați într-o stare de delir. Și în mijlocul acestui haos de culoare stă o sculptură albă, delicată, clasică, un bust în stil renascentist italian. Un critic faimos, privind acest contrast, exclamă ceva care a rămas în istorie. Se Donatello parmi le fauve, e Donatello printre fiarele sălbatice. Donatello era marele sculptor renascentist italian, simbolul rafinamentului clasic. Adică sculptura asta civilizată, elegantă, e înconjurată de picturi care par făcute de niște animale sălbatice care au luat pe nelunghiare și au atacat pânza. Din ironia asta a criticului s-a născut numele mișcării, fauvismul, de la fauve, fiare sălbatice. Și Matisse a devenit liderul fauviștilor. Viața artistică a lui Matisse urmează apoi o traiectorie care pare perfectă. Face lucrări monumentale, pline de culoare, pline de viață. El devine faimos. În 1917, din cauza sănătății fragile, se mută în sudul Franței, la Nisa, și acolo descoperă o lumină mediteraneană pe care o căuta. Picturile sale acum au și mai mare succes. Are mai mulți bani, este mult mai cunoscut, e recunoscut practic ca fiind unii dintre giganții artei moderne. În 1941, când avea 71 de ani,
Matisse este diagnosticat cu cancer intestinal și intră într-o operație de urgență la Lyon, atât de complicată încât aproape moare pe masa de operație. Apoi suferă câteva luni în spital, luptându-se cu complicațiile. Rana, operația dezvoltă o necroză, mușchii abdominali îi rămân foarte deteriorați, așa încât nu va mai putea să stea în picioare perioade lungi niciodată. Iar asistentele de la spital îl numesc cel care a înviat când în sfârșit reușește să se ridice din pat, pentru că ele nu credeau că va supraviețui. Restul vieții, 13 ani până la moarte în 1954, îi va trăi într-un scaun cu rotile sau în pat, corpul fiindu-i prea slăbit pentru a mai picta în picioare la șevalet, cum lucrase decenii întregi, mâinile tremurându-i, vertijul dezechilibrându-l de câte ori încerca să stea prea mult ridicat. Dar pentru Matisse, acest moment devine punctul de început al celei mai radicale reinventări din istoria artei moderne. În loc să plângă pierderea, Matisse inventează un nou mod de a se exprima. Colajele, decupajele. Ia hârtia albă, are asistenții care o pictează în guașe, în culorile pe care el le selectează cu grijă și apoi folosește un foarfece mare, greu, din industria textilă și taie direct în culoare. Nu desenează mai întâi și apoi taie. Nu face un plan pe hârtie, o schiță, ci taie direct. Este ceea ce el însuși numește a desena cu foarfecele sau a sculpta culoarea. Gândește-te la gestul ăsta. Nu mai pictezi culoarea pe o suprafață. O tai, o sculptezi, o modelezi. Este o fuziune completă între desen, pictură, sculptură. E ceva ce nu existase niciodată înainte. Formele tăiate sunt prinse cu ace pe perete. Matisse, din patul sau din scaunul său cu rotile, îi dirigează pe asistenți, le spune mai la stânga, un pic mai sus, acolo, e perfect. Peretele devine șevalet și, pentru că nu mai poate merge în atelier, dormitorul lui este atelier. Spațiul întreg din jurul lui este pur și simplu o suprafață de lucru. Nu mai este limitat de dimensiunea unei pânze sau a unui perete. Poate lucra la scară arhitecturală, fără să fie constrâns de limitările fizice ale corpului. În 1943, în timpul războiului, Matisse trebuie să se refugieze într-un sat numit Vence. Acolo primește vizita unei tinere călugărițe dominicane care îi ceruse sfatul pentru renovarea capelei mănăstirii din Vence. Matisse se implică complet, nu cu sfaturi, ci preia întregul proiect și își promite să facă designul complet al capelei Rozariului din Vence. Adică ferestre de vitraliu bazate pe decupaje, ceramicile murale, veșmintele preoțești, mobilierul, crucifixul, toate detaliile din capelă. Lucrează la acest proiect mai mulți ani, în aceleași condiții. Și capela este inaugurată în 1951. Dar pe atunci Matisse era deja prea bolnav ca să participe. Însă a scris o scrisoare în care nota că această lucrare este rezultatul a 4 ani de muncă exclusivă și concentrată. Este rezultatul întregii mele vieți active, în ciuda tuturor imperfecțiunilor sale. O consider capodopera mea. La 82 de ani, după o viață întreagă de artă, spune că abia acum a creat capodopera sa. Matisse moare în 1954, la 85 de ani, la Nisa. Rivalul său Picasso, dar și prietenul său de viață, când aude vestea, spune că a dispărut singurul artist contemporan pe care îl respectase cu adevărat. Și acum să ne întoarcem la psihologul nostru care ne este ghid.
May vorbește despre limitare ca eliberare. Paradoxul că restricțiile radicale pot elibera creativitatea în loc să o înnăbușe. Matisse este demonstrația perfectă. Când pierde capacitatea de a picta în mod tradițional, el nu se resemnează. Folosește foarfecele ca instrument, pentru că penelul era pur și simplu imposibil de folosit. Și ceea ce creează este, în cuvintele sale, adevăratul meu sine, liber, eliberat. Curajul lui Matisse nu a fost doar să continue să creeze când era bolnav. Mulți artiști au făcut asta. Curajul lui Matisse a fost să reînceapă de la zero, la 70 de ani, și să inventeze un limbaj complet nou. Și acum să revenim la tine. Gândește-te la propria situație. Tu ce ai pierdut în ultimii ani? O capacitate fizică, un rol profesional, o relație sau un viitor pe care îl imaginai într-un anume fel. Ai observat că exact atunci când s-a terminat ceva esențial, ai realizat cât de puțin timp mai ai și că ai de ales dacă trăiești mai intens ceea ce îți rămâne în loc să aștepți sau să amâni? Matisse arată exact ce promiteam la început. Creativitatea nu scade cu vârsta, ci se intensifică tocmai pentru că pierderea te pune față în față cu finitudinea, cu limitările. Iar confruntarea asta clară te forțează să prinzi fiecare moment, să transformi experiența în formă și să trăiești cu toată intensitatea timpul pe care îl ai. Când vezi concret că există limitări, fiecare formă tăiată, exprimată, devine act de a opri momentul și de a prinde esența vieții înainte să se scurgă complet. Și asta nu e neapărat pentru ca lumea să-și amintească numele tău, ci pentru că doar așa poți să trăiești cu adevărat, exprimându-te. Am parcurs așadar două transformări radicale. Oare ce le leagă? Povestea lui Redon ne arată cum conștiința se lărgește prin acceptarea că atât întunericul cât și culoarea sunt reale și profunde și că nu trebuie să alegi între ele. Iar povestea lui Matisse ne arată cum handicapul fizic poate elibera creativitatea în loc să o sufoce. Când corpul nu te mai ajută, limitarea te forțează să alegi esența și să elimini tot ce e secundar. Amândoi au transformat anxietatea existențială în act creativ. May face o distinție care poate suna elitistă la prima vedere, dar devine clară când înțelegi ce observă el la artiștii autentici. Creativitatea despre care vorbește nu trebuie confundată cu ceea ce el numește escapist creativity, creativitate ca evadare. May scrie explicit că nu are de-a face cu hobby-uri, cu mișcări de genul fă-o singur, do it yourself, sau cu pictură de duminică sau alte forme de distracție de timp liber. Și adaugă că nicăieri sensul creativității nu a fost pierdut mai dezastruos decât în ideea că a fi creativ este ceva ce faci doar în weekenduri. Sigur că el nu judecă valoarea relativă a ocupațiilor. Hobby-urile pot fi frumoase, utile și reconfortante, dar vorbește despre intensitatea întâlnirii cu propria experiență. Pentru că notează așa: primul lucru pe care îl observăm într-un act creativ este că este o întâlnire intensă. Artiștii întâlnesc peisajul pe care se pregătesc să-l picteze, sunt absorbiți în el. Punctul esențial nu este prezența sau absența efortului voluntar, ci gradul de intensitate sau de angajare. Creativitatea autentică este confruntare, prin urmare. Uite, când Redon pictează flori după moartea lui Jean și moartea lui Claveau,
El nu se relaxează aplicând culoare pe pânză pentru a uita de suferință, ci se confruntă direct cu posibilitatea că poate exista bucurie și după acea devastare, că poți simți frumusețe după ce ai trecut prin oroare. Și astfel el dă naștere unei realități noi, dar nu doar face decorațiuni sau folosește arta ca ornament. El își lărgește conștiința umană, arătând că profunzimea și bucuria pot coexista. Sau când Matisse decupează hârtie colorată la 72 de ani într-un scaun cu rotile. El nu face terapie ocupațională pentru a-și ține mâinile ocupate la bătrânețe, ci se confruntă cu finitudinea corpului, care refuză să colaboreze și descoperă astfel că poate crea chiar și așa, experimentând ceea ce May numește bucuria autentică, emoția care însoțește conștiința intensificată, uh, dispoziția aceea care însoțește experiența actualizării propriilor potențialități. Prin urmare, putem avea toate abilitățile tehnice, să știm să amestecăm culorile perfect, să știm să desenăm proporțiile corecte, dar dacă nu există intensitatea confruntării cu propria experiență existențială, rămâne doar o execuție tehnică, fără curajul creativ despre care ne învață May. Deci diferența nu este între artă înaltă și hobby-uri de debutanți, ci între evadare, escapism și întâlnire, encounter, între a fugi de experiența ta sau a o transforma în procesul de a aduce la existență ceva nou, care spune ceva despre experiența umană universală. Pentru că, așa cum observă May, în timp ce curajul moral îndreaptă greșelile, curajul creativ descoperă forme noi, simboluri noi, modele pe care o societate nouă poate fi construită. Aceasta este creativitatea ca forma supremă a sinelui emoțional. Nu distracție, nu evadare, nu terapie ocupațională. Și sunt conștientă că în acest punct risc să te fac să crezi că May vorbește doar despre artiști profesioniști, despre Matisse și Redon, despre oameni excepționali care pictează capodopere. Și May prevede exact această obiecție și scrie în Curajul de a crea așa: procesul creativ trebuie explorat ca expresie a oamenilor normali în actul de a se actualiza pe ei înșiși, reprezentând forma supremă a sinelui emoțional. Creativitatea autentică nu este rezervată geniilor, este capacitatea oricărui om de a se actualiza, de a deveni ceea ce poate fi. Dar May ne mai dă o șansă nouă celor care nu suntem nici Matisse, nici Redon, dar care ne bucurăm de artă. În aprecierea noastră a artei creative, noi înșine desfășurăm un act creativ. De aceea, aprecierea muzicii sau a picturii sau a altor lucrări făcute de persoanele creative este de asemenea un act creativ din partea noastră. Asta ne arată că diferența nu este între artist profesionist și om obișnuit, ci între intensitatea confruntării versus evadare superficială. Poți fi, de exemplu, pictor profesionist și să faci mereu aceleași tablouri care s-au vândut bine, fără să te confrunți în mod real cu nimic. Sau poți fi o femeie de 62 de ani care merge la o expoziție a lui Redon și stă 15 minute în fața unui noir cu un ochi plutind în vid, dar nu ca un turist care face poză rapid și merge mai departe, ci absorbită complet în acel desen, în acel ochi singular care plutește fără corp și fără ancorare. Recunoaște în acel ochi
exact ce simte de când locuiește singură, singurătatea care plutește fără fundament. Sau poți fi un bărbat care descoperă poezia lui Borges și citește volumele lui cu un dicționar spaniol-român lângă el, rescriind strofe întregi de mână pentru a înțelege exact ce spune Borges despre cum ar trăi din nou dacă ar putea. Acest om nu doar consumă poezie ca hobby la pensie, ci este absorbit complet în fiecare vers care vorbește despre regrete și ultime șanse, recunoscându-și propriile decenii pierdute în ședințe și rapoarte sau pur și simplu timpul care a trecut. Citește versul "Dacă aș putea trăi din nou viața mea" și intensitatea cu care înțelege fiecare cuvânt e o confruntare cu lumea. În ambele cazuri, actul de a aprecia arta cu această absorpție devine un act de creație. Cei doi din aceste exemple imaginare nu doar văd desenul sau citesc cuvinte în altă limbă, ci întâlnesc intens propria experiență existențială prin intermediul operei, exact cum May vorbește despre encounter, gradul de intensitate, de absorpție, de angajare care transformă aprecierea în act creativ. Și May însuși a trăit exact acest curaj creativ despre care ne învață în această carte. El desenase și înainte, în adolescență, când singurătatea îl împingea să ia o foaie de hârtie și să deseneze ce vedea în jur. Dar la 21 de ani, când era singur la Salonic, a traversat ceea ce americanii numesc nervous breakdown, o depresie. La un moment dat, rătăcind pe dealurile din jurul Salonicului, a descoperit brusc un câmp întreg de maci sălbatici care se mișcau în vânt. Imagineați-vă, roșu, strălucitor, plutind delicat într-o parte și în alta. Și a stat acolo, complet captivat, și a desenat. Mai târziu, May a scris că acel desen cu macii însemna atât de mult pentru că era deschiderea unor lumi noi pentru mine. Pictura a devenit pentru el un mod de a vedea lumea. Nu era nici profesie, nici hobby, ci un act existențial de asimilare a frumuseții. Acolo el a realizat că pictura nu se face în principal cu penelul și culorile, ci este mai degrabă un mod de a vedea lumea. Și de aceea a continuat să picteze toată viața, acuarele, pasteluri, desene, în călătoriile sale. Nu a devenit niciodată pictor profesionist. A rămas psiholog, psihoterapeut, profesor, dar pictura nu a fost niciodată abandonată, nu a rămas ca o decorațiune, ci a rămas ca un act creativ profund, modul lui de a se confrunta cu lumea și de a transforma anxietatea în formă. Mai târziu, May a practicat meditație transcendentală. Era un curent în Statele Unite prin anii 60 și cu această ocazie a descoperit ceva interesant legat de creativitate și de meditație, cel puțin în cazul lui. Pentru el, meditația funcționa pentru stare de calm și pentru echilibru, însă simțea că liniștea psihologică profundă îi diminua tensiunea creativă. Și așa și-a dat seama că pictura sa necesita haos, tensiune, anxietate, lucruri pe care meditația le ștergea. May scria despre creativitate, că vine din confruntarea cu haosul, nu din evadarea din el. Și propriile picturi demonstrau exact asta. Iar la 76 de ani, May a publicat My Quest for Beauty, în căutarea frumuseții, o carte ilustrată cu propriile acuarele și desene, documentând căutarea frumuseții de-a lungul întregii sale vieți. Am ajuns la finalul meditației noastre asupra ideii despre creativitate, văzută ca o formă de curaj existențial. Sper că aceste povești te-au făcut să te gândești la curajul de a crede că poți evolua radical când majoritatea consideră că momentul tău de vârf a trecut.
și să recunoști că a începe o experiență creativă exact când lumea te consideră prea bătrân sau prea bolnav, este de asemenea o formă de curaj. Și dacă te interesează și alte psihobiografii aprofundate, dar și analize ale unor cărți sau eseuri care vorbesc despre marile teme ale existenței, te invit în camera membrilor. Acolo povestesc mai pe larg, mai lent, despre teme pe care în aceste podcasturi le prezint poate puțin mai sintetic, din motive de timp și de atenție. Redon a murit cu penelul în mână la 76 de ani, lucrând la Fecioara, la Vierj, o lucrare care a rămas neterminată. Matisse s-a stins la 84 de ani, înconjurat de decupaje. Rollo May a murit la 85 de ani în casa lui din California. Cu 2 zile înainte de moarte, însă, încă edita manuscrisul cărții The Psychology of Existence, Psihologia existenței. Un text despre cum să trăiești cu conștientizarea finitudinii. Până la ultima respirație, toți trei au creat. Asta, în cazul lor, a fost o cale de a trăi complet, pentru că exact despre asta vorbea May când scria despre curajul creativ. Creativitatea nu te salvează de la moarte, dar îți permite să trăiești intens până la capăt, să transformi confruntarea cu finitudinea în formă, în ceva care rămâne după ce tu dispari. Mulțumesc că ai ascultat până aici și dacă acest episod te-a mișcat, te încurajez să-l împărtășești cuiva care ar putea avea nevoie să-l audă. Până data viitoare, să avem curajul de a crea.